Salutare fraților și bine v-ați găsit la un nou episod de FC Mobile. Astăzi jucăm FC Mobile, dăm niște meciuri, deschidem un pack și cam atât. Da, acesta este un clip special pentru 1000 de abonați în care joc toate jocurile de pe canal. Bun. Și pentru că, să intrăm așa direct în pâine, luăm ăsta de aici de la Rewardian. O să luăm pe col acesta 100, 101, 105 și hai să dăm. După vă și echipa mea și hai să vedem ce ne pică. Danemarca, ce federale ăștia, e ok, e varză, e fix 100. Deci e fix 100, ca idee. Bă, 101 de fapt. E fix 101. Ne-a rupt. Vreți să vă mint? Ne-a rupt. Bun. Cam acesta este echipa mea. Generalul ăsta pleacă de pe bancă. Am pe left winger, l-am pe Rafael Leao, striker Endrick, adus intermediar, o să-l schimb. Saka cumpărat cu 400 de milioane de gemuri pentru că am avut noroc la picul acela de 16k pe care o să facem și astăzi. 16k, chiar acesta de 16k l-am făcut și mi-a picat Son de 102 tradable. Ok. Xabi Alonso prins de la pecul acelea de la cu puncte universale. Palmer de 105 prins la pecurile de la Ligă. Pirlo atunci cu Ballon d'Or. Joao Cancelo l-am prins de la picul de 30k. Inigo Martinez l-am făcut de la Thunderstruck. Are și șansa să crească și Barcelona în acest moment e foarte top. Și acest Inigo Martinez poate să crească foarte ușor. Prima dată vreau să-l iau pe Olise, dar l-am cumpărat pe acel Bukayo Saka și am zis că nu are rost. Bun. Mai departe Ter Stegen. La fel, la picul de 30k, Pau Cubarsí. Acesta l-am prins la pecurile acelea de la Black Friday și Arnold îl dam de când a băgat aniversary. Am aproape toată linia de fund, o am aproape numai cu jucătorii care sunt la Barça sau au fost la Barça, doar Arnold. În rest, toți sunt de la Barça și ar fi frumos ca Arnold să ducă la Barça. Nu, lumea, eu sunt fan Real Madrid. Bun, hai să vedem dacă am cum să fac și o rost de puncte din acestea, să facem picul acela de 16k, de 12k de fapt. 3000 aici, așa, 4000, băgăm și pe acesta, ok, 3000, hai să vedem câte avem, ce balanță de puncte avem, mai avem 1000 de puncte, parcă. Zicem aici am 12. E perfect, e de fapt de 12.000, nu de 16.000. Hai să pice ceva bun. Să pice ceva bun. Eu nu văd, am pus palma pe telefon. Lucheba de 102. Lucheba de 102. Ce noroc am, fraților. Băi, ești nebun, ce noroc am, dar nu... Fiți atenți. Fiți atenți. Că l-am pe Lucheba ăsta care am 3 double și trebuie să luăm și pe Lucheba de aici, de la inbox. Bă, ce noroc am direct aici pe episod. Bă, ce rege. Iau de Franța, wow, tinerianii. Ce bei Lucheba.
Ce noroc! Ce noroc am! Așa, să vedem cât costă pe market. Hai să fie 40 de milioane. Hai că e 40 de milioane. Este 100 de milioane cinstite. 100 de milioane cinstite, să vinde pe la, așa, îl pun la 148 de milioane. Îi dăm sell. Am niște maștini aici. Ia sunt curios dacă îi dădeam lui Lucheba. Ia, direct s-a vândut, nici n-a mai stat pe gânduri, s-a vândut instant Lucheba. Dacă mergem aici la ăsta, așa, Lucheba. Sper că am scris corect numele. Mergem aici, 100 de milioane, 160. Dacă îi dai așa, cred că ești regele. Acum, ar fi vrut să mai fac o dată picul, dar nu pot. Că vreau la Tuti să fac acel pic de 30k cam în primele zile atunci. În primele 3 zile și am niște playeri, adică am playeri să fac. Că eu vă zic ceva acum, dar mai ziceți la nimeni, ok? De unde fac eu râs de mulți jucători. Jucați la Chronicles Beckham. Pentru că după ce Chronicles la Beckham Chronicles ăsta aici, jucați tot chapter 2-ul. Jucați mai întâi chapter 2 tot. Pentru că după vă dă meciuri de acestea cu 1000 de gemuri și vă dă super multe, uitați-vă puțin. Super multe gemuri vă dă și coins și gemuri. Uitați-vă cât de multe gemuri vă dă. Așa, și după vă duceți aici la collection după ce ați terminat și vă faceți și chapter 1 ca să vă dea 2000 de gemuri. Aici vă dă punctul ăsta. Așa, uitați-vă cât de multe de astea puteți să luați. Cât de mulți playeri puteți să luați. Uite că eu chiar acum pe episod un player. Ăsta așa ca cum se cheamă, ca din ăla, ca thumbnail, să pun direct thumbnail. Bun. Și hai să vedem ce mai am pe aici, pe la ligă. Nimic. Hai să dăm un meci. Bun, nu aici la ligă, că vreau să cresc, să iau pachetele din acelea. Nu dăm multe meci, îmi dăm 1-2 meciuri. Vreau să fac până la sfârșitul sezonului, vreau să fac un World Class 2. Ca să urc și eu mai sus, ca să iau și eu mai multe puncte, desigur. Ca să iau mai multe puncte, mai multe pecuri și mai multe gemuri. Caca, care a fost dat gratis, la mine nici nu mai intră Caca. Nici când a fost dat atunci nu l-aveam pe Palmer. Și nici atunci nu intra, pentru că aveam Gerard. Și nu se merita să dau rank lui Caca, să dau rank 3. N-avea rost. Uitați-l pe Gerard, face frumos. Și acum vedeți și voi cât de bun sunt eu. Uitați-vă cât de bun sunt, îmi place. O să-mi iau gol aici. Nu iau că am fundaș bun. Am fundaș de top de la Barcelona. Sunt eu fan real, dar trebuie să recunosc că Barcelona e peste noi. Bukayo Saka. Nu se duce. Ribery. Se duce Ribery, nu e bine. Ok, a dat-o prost. Da. Ce șut a încercat omul meu. Ce șut a încercat. O dăm aici la cu Barsi. O ducem, vreau să duc left midfielder, what? Vreau să duc left winger, dar n-am putut. A dat-o drept spre right winger, din păcate. Oh, nu, a bădit Pele. E de fapt Pele, deci am zis a bădit Pele. Ăsta e acolo. Rodrigo. Ok, e praf.
E prafetura. Uitați, ultimul clip postat care îl aveți acum pe ecran, aveam 94 OVR, mă, fraților. Și acum am 107. Ce-a făcut Ubu, bro? A ieșit cu mingea afară și a zis dau șut. Mai încercăm o dată, două, așa. Hop, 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 hopa. S-a terminat prima repriză și e 0-0. Eu încep acum. De ce am lag-ul ăsta, frate? Mă, ce se întâmplă? Am 200 ping. Nu am 800 de milioane ping, bro. Ce se întâmplă? Nu, haide. Rafael, de ce am făcut, bă, schebă, că am uitat că n-are ruleta. Hai că, bă, frate, dar mi se duce uneori jucătorii ăia, mi se duc 10 metri în față. Și se duc în offside. Nu înțeleg ce. Și se simte mult mai greu la gol. Nu mi-a luat gol. E corner. Bine, bă, a scos-o Ter Stegen, regele. Regele Ter Stegen. Care e accidentat în momentul în care filmez eu. Și e gol. E foarte bine, Rafa. Bine, a viteză, Rafael. Are viteză, Rafael Leao. Și poate să se ducă, marcheze lejer. Da, stă Endrick în față. Am șutat și eu direct în portar. Trebuia să dau scăriță, vreți să vă min, dar slab așa să fie intrat. N-am unde să pasez. Pasez aici în față. Ok. Cine stă? Nu știu, Pirlo, gol! Da, mă, da, Pirlo. În minutul 72. Da, mă, da. Da, mă, da, Pirlo. Ce gol. Lăsăm și celebrarea. De fapt, n-am lăsat celebrarea. Lăsăm golul. Frumos, rău de tot versus Napoli. FCSB versus Napoli, așa și în alte. Hai că... ce-a făcut, bă, acum? Ce-a făcut? Ei. Nu e fault. What? Ăla nu e fault. Ok. Mă simt furat. Ca fan Real Madrid mă simt furat. Și... Bun. Ok, a dus-o departe. Rău de tot. Come on. Hai că îmi da pasa asta. În fine, oricum, cred că ăsta... O să las doar meciul ăsta. Nu cred că mă mai joc. Și cam gata. Acesta a fost episodul de astăzi. Nu uitați să dați like, subscribe. Eu am fost Cătălin Nesi. Linkul de descriere dacă vreți să cumpărați Huge Titanic Gems. Bye bye.